Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem ce ți se pregătește. Wow! Păi, în primul rând, ți se pregătește o invitație undeva, de asemenea văd o propunere de dragoste care vine către tine. Pentru unii poate să fie vorba de o cerere în căsătorie, de o invitație pentru a ieși în oraș, o invitație la un suc, o invitație undeva anume. De asemenea, văd o persoană care vine către tine. Poate e vorba de un musafir pe care urmează să îl ai în casă. O persoană apropiată sufletului tău care vine către tine. Poate chiar să fie vorba de o rudă pentru unii dintre voi. Totuși văd pe cineva care are gânduri serioase aici și văd pe cineva care merge undeva pentru a studia o situație ca să găsească o soluție legată de niște acte sau legată de o clarificare într-o situație anume. Hai să vedem mai departe. Următoarea carte, wow! Următoarea carte vine și accentuează această idee de drum. Cineva se pornește către tine, de asemenea văd o persoană care lasă ceva în urmă, lasă o perioadă mai puțin plăcută. Dacă te afli într-o relație, să știi aici că lucrurile încep să funcționeze în situația în care ești, începând cu următoarea perioadă. Deci lucrurile încep să se miște într-o anumită direcție. Văd un drum important pe care îl ai de făcut. Pentru alții văd aici o relație la distanță. Da? Totuși văd o persoană temătoare. Două persoane văd aici. O persoană foarte energică, foarte plină de viață, care dorește să se aventurieze, care are un spirit mai tânăr și încă o persoană mai sensibilă. Parcă împreună ați făcut un drum sau faceți un drum. Între voi doi este un drum aici. Da? Dacă ești o persoană singură, încearcă să călătorești mai mult, încearcă să fii deschis sau deschisă în fața oportunităților de a călători, deoarece ai șanse să cunoști o persoană nouă. Ai șanse să cunoști o persoană deosebită, care să te ajute. În alte cazuri văd aici că îți place foarte mult să trăiești viața din plin, vrei să te bucuri de fiecare aspect, însă văd că urmează o perioadă de pace, o perioadă de liniște pentru sufletul tău. Poate chiar pentru unii discutăm de o vacanță, da? Pe care tu vrei să o iei, sau poate să fie vorba de o relaxare, de un moment în care vrei să te relaxezi, să te simți bine. În unele cazuri văd aici o pauză. Da? Vezi că la un moment dat e posibil să te ia niște gânduri când stai și tu liniștit sau liniștită. Gânduri negative în legătură cu așteptare mare sau gânduri care țin de o călătorie îndepărtată. Hai să vedem mai departe. Wow! Mai departe se vede foarte clar aici că ai o protecție specială. Ai o intuiție foarte bună și văd aici un angajament serios pe care tu îl faci împreună cu o persoană. Poate chiar unii, nu știu, mergeți la o nuntă sau aflați de o căsătorie. Nu e neapărat vorba de voi, da? Într-o zi de sărbătoare sau într-o zi specială, văd aici o discuție foarte puternică pe care o ai cu un membru din familie sau cu o persoană foarte dragă sufletului tău. De asemenea, văd aici o decizie importantă care se ia. Însă, ți-aș recomanda aici să-ți asculți foarte mult intuiția în legătură cu un blocaj, în legătură cu o așteptare mare în care ești pus, sau e vorba de o distanță
în care, știu eu, două persoane se află. Deci, poate e vorba de o relație la distanță. Hai să vedem mai departe. Bun, văd aici o dorință foarte mare care ți se îndeplinește în următoarea perioadă. Poate este ceva ce ține de internet, de străinătate, ceva ce ține de zona tehnologiei. Unii văd aici că vreți să faceți o vacanță într-o altă țară sau într-un alt oraș, într-o altă cultură, într-o zonă diferită. Bun, văd aici foarte multă bucurie, da? Pe de o parte. Văd o bucurie foarte mare care vine pe bani. Poate primești niște bani din străinătate sau poți să faci niște bani pe internet pentru alții dintre voi. De asemenea, văd faptul că reușești să devii o persoană mult mai cunoscută în cercul de prieteni sau în general în viața ta. Reușești să devii o persoană apreciată, respectată și asta e foarte bine. Hai să vedem mai departe. Ok. Văd aici o persoană ușor imatură care acționează doar după propriile sale plăceri. Pe de altă parte, dacă tu simți să faci un anumit lucru, dacă tu ai o pasiune față de o anumită persoană sau o pasiune față de un lucru anume, acum este momentul tău. Acum poți acționa. Îți poți concentra mult mai mult atenția asupra interesului tău. De asemenea, văd aici un compromis de care vei afla. Pentru alții poate să fie vorba de un compromis care ți se propune. Da? Văd aici că îți dorești tare mult să-ți vezi propriul interes, să-ți vezi propria viață, să îți vezi plăcerile tale și parcă vrei să faci acea schimbare. Hai să vedem ce e cu drumul acesta. Wow! Un bărbat foarte puternic, văd aici, sau poate să fie vorba și de o femeie cu o energie masculină foarte puternică. Văd o persoană sigură pe ea, care are un program foarte bine stabilit, care a luat atitudine și care merge să facă un drum. Poate chiar e vorba de o călătorie pe care o ai de făcut, deci un drum, pentru a-ți rezolva o problemă legată de niște acte, hârtii, documente. Pe de altă parte, mai văd aici pe cineva care lasă în urmă niște reguli și care se îndreaptă către propria sa plăcere, către propria sa satisfacție. Ai niște persoane care au o autoritate foarte mare asupra ta, atât o autoritate morală cât și o autoritate fizică. Și aici ar fi foarte bine să te ghidezi după sfaturile acestor persoane. Da? Cineva parcă ți-a dat un sfat aici, să faci o schimbare în viața ta, să lași ceva în urmă și să știi că dacă vei asculta sfatul acestei persoane, vei avea parte de un succes foarte mare. Pe de altă parte, dacă nu vei asculta această persoană și vei merge în continuare pe gândurile tale, ca să spun așa, mai ales dacă e vorba de o situație pe care tu nu o cunoști foarte bine. E posibil aici să te împotmolești. Da? Uite, a ieșit și 7 de bâte. O persoană care se remarcă dintre ceilalți și de asemenea văd o provocare care apare pentru tine, în fața căreia să știi că poți reuși să
să crești, să înflorești, poate chiar e vorba de o concurență într-o relație sau e vorba de o situație tensionată în care ești, da? Și în care să știi că lucrurile se rezolvă în urma unui drum sau în urma unei mutări pe care o persoană o face. E vorba de un bărbat care face această mutare sau acest drum, indiferent dacă ești femeie sau dacă ești bărbat. Bun, dragilor, hai să vedem și zodiile implicate pe aici. Și avem Berbec, Taur, Vărsător, Rac, Scorpion, Pești, Berbec, Săgetător, Leu, Gemeni, Balanță, Vărsător și cam atât. Dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste semne zodiacale. Eu îți mulțumesc pentru vizionare, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine la un nou videoclip. Te îmbrățișez și îți doresc o zi sau o seară binecuvântată.